Într-un cadru festiv, la sala în care se țin ședințele Consiliului Județean, copiii au avut ocazia să vorbească despre drepturile lor. În cadrul acțiunii a fost organizat și un concurs de pictură, iar cei mai talentați dintre concurenți au fost premiați. Da, Ziua Națională Internațională a Copilului. Și ce drepturi cunoști de ale copilului? În primul rând, dreptul la viață, dreptul la sănătate, dreptul la educație. Știi ce zi este asta? Ce se sărbătorește? Da, Ziua Internațională a Copilului, nu? Ce drepturi de ale copilului cunoști? La dreptul la viață, la educație, la sănătate. Totodată, DGASPC Buzău a organizat o serie de evenimente și în centrele de plasament, astfel ca minorii să-și cunoască mai bine drepturile și responsabilitățile, chiar dacă trăiesc în orfelinate. Această întâlnire au fost puse și responsabilitățile copiilor, nu numai drepturile acestora și, de altfel, sperăm într-o colaborare și o lume mult mai bună de azi încolo, fiecare știindu-și atribuțiile sau cunoscându-și drepturile îndeaproape. Ziua Internațională a Drepturilor Copilului are ca scop sensibilizarea opiniei publice asupra drepturilor fundamentale ale minorilor.